scrie. Salut, eu sunt Aș, alături de prietenul meu, LOL. Bună, eu sunt LOL și astăzi împreună cu prietenul meu Taz vă voi prezenta un hack la 8 bal pool care constă într-un mic line hack. Tot ce trebuie să faceți este să faceți la fel ca noi. Așa. Da, ești, nu? Așa. Bifez. S-a bifat. Așa, acum începem un mic joc și după cum se poate vedea o să avem un line hack 100%. Jucăm cu Mickey Mouse. Mickey. Eu sunt Mickey, tu ești Mouse. Nu, eu sunt Mouse, tu ești Mickey. Și acum merge. Observați? Că merge. Și de aici puteți face orice. Orice vreți pe La 50 de abonați voi posta și scriptul. da, de la acest Link. line hack, iar la 100 de abonați voi prezenta un hack la banii ăștia de pe 8 bal. La bani, la tot ce vreți. Ce vreți.